Bună! Am niște cearcăne, că iar n-am dormit toată noaptea. Dar astăzi vreau să merg la Zău de Câmpie, să vedem bujorul acela de câmpie și Castelul Ugron sau Castelul Calendarului. O să merg cu a doua mea mami, cea din Sibiu. Așa că nu știu cât voi filma pe drum, dar acolo o să filmez. Așa că să mergem! Ișvan Ugron, proprietarul castelului, a fost ambasadorul Austro-Ungariei în Imperiul Rus. Castelul din Zău de Câmpie a fost construit după principiile unui calendar. Are 365 de ferestre, câte zile sunt într-un an, 4 turnuri, la fel ca numărul de anotimpuri, 52 de camere, câte sunt săptămânile, 7 terase, câte zile sunt într-o săptămână și 12 holuri, câte sunt lunile anului. Castelul a fost construit la începutul secolului al XX-lea, între anii 1908 și 1912, îmbinând mai multe stiluri, predominante fiind cel neogotic și neoromanic. La proiectarea sa au contribuit alături de Ișvan Ugron arhitecți și ingineri renumiți ai vremii, precum și mai mulți meșteri și sculptori angajați de Ugron pentru a crea decorațiunile, blazoanele și impresionanta scară spiralată din interior. Construit în forma literei L cu o lungime de 50 de metri, castelul este decorat cu turnuri de diverse forme și dimensiuni, iar fațadele au terase cu forme variate. Fațada este impresionantă, cu rezalite, blazoane cioplite din piatră și ferestre neogotice. Puținele fotografii de epocă existente relevă eleganța și bogăția mobilierului care decora interioarele. Am ajuns la Castelul Ugron, dar din păcate este închis, așa aveam impresia că este deschis, dar nu. Așa că am filmat câteva cadre pe afară și am găsit aici o chestie, un câmp. Acesta mai este denumit și Castelul Calendar. O să vă las link-ul de la el în descriere. Are și o poveste foarte frumoasă cu prințul Ugron care s-a îndrăgostit de o prințesă din familia Romanov și a încercat să se căsătorească cu ea, iar prințesa i-a cerut tot fel de chestii, să pună monedele într-un anume fel până la castel, apoi a vrut în alt fel cu stema împăratului în sus și nu i-au mai ajuns monedele la acest conte baron ce a fost și nu a mai vrut să se căsătorească cu el, prințesa, iar apoi a venit Revoluția bolșevică și au murit acele prințese, așa că contele s-a retras și castelul a rămas așa.
făcut mama sandwich. A doua mea mami i-a pregătit aici. Povestea acestei rezervații începe în 1926, când Alexandru Borza, fondatorul Școlii Românești de Botanică și întemeietorul Grădinii Botanice din Cluj, vine în zonă cât să observe bujorii de stepă pe cale de dispariție. Ghid îi este Marcus Încrăian, pe atunci un copil de 9 ani, care primește ca datorie morală grija ca bujorii de stepă să nu dispară. Într-o zi, soția lui a cerut să-i aducă pământ scos de cârtițele de pe câmp pentru ghivecele de acasă. Văzând splendoarea florilor ei, se gândește să plaseze semințele bujorilor în mușuroaiele de cârtiță ce îi dădeau bătăi de cap în rezervație. Iar această întâmplare a fost decisivă pentru salvarea bujorilor, căci a funcționat, iar ceea ce ai să vezi în această grădină botanică naturală este munca susținută și dăruirea unui om ce a crezut într-un vis și într-o promisiune făcută. Rezervația are două loturi. Lotul A, rezervația de jos, ce are 1 hectar, unde ai să poți admira peste 30.000 de exemplare de bujori, și lotul B, rezervația de sus, ce cuprinde 2,5 hectare. Bujorul de stepă are o înălțime de 10 până la 30 de centimetri, crește în tufe, după ce sămânța ajunge în sol, sunt necesari 5-7 ani până la prima înflorire. Înfloresc în perioada aprilie-mai, în funcție de vreme. Florile rezistă până la 10 zile și se pot admira pe o perioadă de 2-3 săptămâni, cu maxim de înflorire de 3-4 zile. Pe parcela 1, rezervația de jos, ai să vezi experimente făcute de Marcus Încrăian cu bunjori plantați încă din 1981. Din cauza diferenței de altitudine, pe parcela 2, bujorii înfloresc mai târziu. Parcarea și intrarea sunt fără plată, așa că dacă doriți să vedeți acești bujori până la sfârșitul lunii mai, puteți merge.